Fiindcă se apropie ziua mamei, am tot scrollat pe internet zilele astea și am căutat pe site-uri ceva ce ar putea fi cadoul perfect. Iar fiindcă știu că nu există nimic pe lumea asta care să-i placă mai mult decât îmbrăcămintea, cred că am găsit site-ul potrivit. Acesta se numește Oriel și are o mare varietate de tricouri cu diferite modele frumoase, toate tricourile fiind disponibile la prețuri foarte bune, existând promoții de până la 28%. Cel care mi-a atras atenția cel mai mult și mi s-a părut perfect pentru ea este acesta, îmi place foarte mult imprimeul cu fluture, așa că e alegerea mea finală să-l comandăm. Între timp a venit și coletul de la Oriel și vă arăt și vouă cum arată tricoul. Compoziția tricourilor este din 100% bumbac, croiul este modern, cusăturile sunt de calitate, iar imprimeul premium își păstrează culoarea vie chiar și după mai multe spălări. Deci îmi place super mult imprimeul ăsta. Textura materialului este extrem de moale și sunt disponibile zeci de modele dintre care puteți alege. Divin! Iar raportul calitate-preț este excelent, doar la ei pe site poți găsi produse de calitatea asta. Vizitați și voi site-ul lor de pe linkul din bio.